bebeluș urât ești. Ești urât. Ești urât ca dracu. Chiar e. Haide. Bebeluș! Baby. Unde bebe? Bebe? Nu știu. Bebe, cum ai ajuns aici? Ia bagă-l în cuptor. Nu. Gata. Eu l-am lăsat pe bebe acolo. Hai bine, îl băgai în cuptor ca să moară, să ardă. Să iau și o cheie asta să văd dacă unde se bagă. Să văd și eu unde se bagă. Uite aici. Ca să deschizi camera lui Baby. În caca. What? A ieșit din hotel. Baby Nielă! Coconațul. Coma coci pia să-mi Da. Cocina să-mi da. Comona coci pia să-mi da. Bebe, ești urât. Ești urât. Bebe, ești urât. Sau cine l-a găsit? David. Uite, uite. Nu zici că e un cățel. Sunt vin fantomele. Vin fantomele. TV Man. Alex. TV Man. Se blochează, e cam bloc. De la toalete, nu? A luat ideea din Baby Nielă, nu? Cu televizoarele. Dar televizoarele sunt bune, nu rele. Ma. Dacă erau de partea, dă seama dacă televizoarele erau de partea lui Baby Nielă. Dar stai seama dacă știi toaletele care infecta pe TV, Titan TV Man, cel ăla care e upgradat, dă seama dacă l-am infectat pe el? Dar un rog să-l infecteze a murit. Ba nu, l-ar infecta. Ba nu, l-a omorât. Pentru că i-a băgat boxa roșie, un cuțit, un ecran. S-a făcut episodul 46. Da, 47, da, 47. Nu, televizor am murit. Aoleu, ce vor face? Ce vor face? Cameramanii. Ce vor infecta? Titan vor infecta? Ce vor infecta? Copacul? Oare, dacă reușește să-l desinfecteze pe Titan Speakerman? La chircălara Titan Speakerman, adică boxer. El era Titan TV. A murit TV-man. Titan TV-man. Bine, Cel mai bun. bine. Nu uitați să dați și voi să spargeți butonul de like, da? Așa. Păi eu să mă duc Cu Raul? Cine o să te las că te singură cu Raul? Cu Raul! Bă! Raul, păi pe Raul ia singur mașina în bot. Cu Raul. Ia cu Raul. Reclamă! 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 Săracul TV-man. Trebuie să te uiți că e luptă intensă. Mamă, Titan Speakerman și Titan TV-man. Uite cum vorbește. Cine? Gimentul! Credere! Degeaba îi trage cu lasere în boxe. Ba nu că ți distrugă boxere. Da? Da. Hai la tura. Numai acolo la tura, da? Uite! Nu! Nu!
Și nu infectează. Oh, dar story, Nu cred. Am dispărut Titan TV Man. Vrei să-l iau pe Rufus cu mine? Vrei? Să-l iau pe Rufus? Rufus a murit, ai uitat? Nu. Rufus este ăsta. O femeie. Bine. Așa, chis. Și începe muzica. Deci te duci. Cum stau? M-am urcat sus. Dar te joci un pic, nu? Adică nu termini și pe ăsta, nu? Sau îl termini? Îl termini și pe ăsta? Bebelușule! Vino după mine! Bebelușule! Ia să bat acum. Bine. Mam. Adevărat, Raul. Am căzut, Alex, vino! Bine. Da. Cred că aici trebuie să-l punem pe 2. Cred că trebuie să băgăm pe 2 acolo. M-am prins. Am scăsat. Undeva. Undeva e bine. De 2. Uite, aici. Și am nevoie de o carte. Uite, asta e bună.
S-a dus. Termină cu telefon, a zis Gabi. De ce a plecat Alex? Și David? De ce a plecat? Cam asta a fost episodul de pe ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe și comentarii. Bine, pa! Să vă